Ce vârstă ai? 11, fac 12. Felicitări! Uite, țin să te anunț că ești cel mai tânăr participant la atelierele proiectului Altița Ulițelor din Borlești și aș dori să te întreb cum a fost pentru tine experiența acestor zile? A fost o experiență minunată, chiar aș repeta-o și sper să ne mai întâlnim. Curiozitatea. Eram foarte curioasă să văd ce se întâmplă la voi și bănuiam că o să se întâmple lucruri frumoase. Am învățat lucruri interesante. Experiența a fost foarte faină, mi-a plăcut foarte mult să vin aici, oameni foarte faini, mi-a plăcut să țin conversații cu ei, să formăm prietenii și am văzut la prietenele mele cum e să fie aici și m-a determinat să vin și eu de mai multe ori pentru că era foarte atractiv, cum toate se simțeau bine. Când am văzut tot ce faceți, m-a determinat și pe mine să fac parte din acest proiect. Una unică și pe mine m-a determinat în special oamenii care sunt aici. Venind de 10 luni la așezătoarea Borlești, am învățat multe lucruri, am cunoscut oameni minunați și participând și la aceste ateliere, pentru mine a fost o experiență unică. Am participat și la celelalte ateliere și mi-a plăcut foarte mult și mi-a plăcut foarte mult și ideea atelierelor și cred că asta m-a făcut cel mai mult să vin. Adică. Am învățat foarte multe lucruri și am învățat foarte multe lucruri într-un domeniu în care nu cunosc aproape nimic și asta mă ajută mult. Și sper odată să pot veni cu cămașa mea și să o arăt așa plină de mândrie, prima mea cămașă. O ultimă perioadă frumoasă, plină, ambițioasă, a fost un proiect ambițios, măreț, benefic comunității, cât și nouă ca grupului Șezătoare Borlești. Mă bucur că ați avut inițiativa asta să faceți acest proiect și să descoperim anumite lucruri care eu chiar nu le știam înainte. Eu nu am cusut niciodată, am încercat, am avut tentative, dar din lipsă de timp nu am avut posibilitatea să cos o ies, dar sunt tare curioasă și admir persoanele care au reușit să coase o ie, să ducă la capăt așa un proiect. Mi se pare wow proiectul ăsta pentru, nu știu, nu aș vrea să vă jignesc, adică Borlești. Când spui Borlești, nici nu știu unde e pe hartă. Și sunt nemțeni care nu știu unde e Borlești, nu neapărat, nu știu, în România asta. Și atunci un proiect de ăsta care se desfășoară într-o comunitate ca a voastră, că până la urmă sunteți o comunitate, e wow. Deja e dincolo de ce, adică avem un oraș în apropiere care nu are un asemenea proiect, sau nu a avut, sau poate va avea. Și m-a atras acest concept, în primul rând, m-a atras și oamenii pe care i-ai invitat, ca moderatori, da? Sau antrenori, da. Adică vin de la Sibiu și București doi oameni, wow, repet cuvântul ăsta, wow, că ăsta e ceea ce definește proiectul ăsta, vin la Borlești ca să prezinte ceva, indiferent ce, și eu de aici, de la câțiva kilometri, nu pot să vin până la Borlești. Adică dacă oamenii ăștia vin și mie îmi prezintă niște informații, o informație dacă îmi prezintă și cu aia plec și mi-am îmbogățit viața cu acea informație, pentru mine este extraordinar. Și am învățat la fiecare atelier, inclusiv cu doamna Stella Moldovan și inclusiv astăzi cu tehnicile astea de fotografiere. Dacă n-aș veni la aceste ateliere, aș fi ratat ceva extraordinar. Au fost atâtea momente în care îmi venea să plâng, efectiv de emoții, de ce emoții am simțit, a fost un lucru uimitor. Poveștile și nu doar astăzi, cât și când am mai venit la atelier, a fost ceva foarte wow, adică fiecare atelier mi s-a părut diferit. Deși aș spune că fiecare atelier aș fi făcut aceleași lucruri sau ceva, toate au fost foarte diferite și mi-a plăcut, mi-a transmis niște emoții care nu le-am simțit până acum.
Multă fericire pentru că am reușit să ajungem în acest punct, nu? Pentru mine a însemnat un lucru măreț. Faptul că am participat la ateliere, faptul că am cunoscut oameni din diferite medii, faptul că am cunoscut și oameni care invitați de marcă. Pot să spun că eu am trăit momente istorice și chiar asta am simțit. Nu oriunde, nu oricând, nu oricum ai ocazia să întâlnești asemenea persoane. Experiența lor în domeniu a arătat faptul că sunt profesioniști la nivel național și că noi avem privilegiul de a absorbi din tot ce ne-au transmis ei într-un mod atât de natural și atât de firesc. Mi s-au părut foarte interesante, mi-au dat șansa să mă exprim, să cunosc tehnici, să cunosc lucruri despre ei, despre care nu aveam habar. Mă simt mai bogată după aceste ateliere și cu siguranță îmi doresc să povestesc despre aceste ateliere mai departe. Venind aici, am învățat foarte multe lucruri din toate atelierele, absolut din toate atelierele. Am învățat rolul cămășii, am învățat cum să croiești, cum să coasă o cămașă de fapt și ca să ajungi să coși o cămașă trebuie să urmezi foarte mulți pași. Eu am încercat din toate și mi se pare fantastic. Deci a fost o experiență care o propun tuturor să o experimenteze, chiar dacă proiectul s-a finalizat, dar căutarea cămășilor nu ar trebui să se finalizeze, că sunt convinsă că vor mai apărea și altele. Ca și experiența a fost wow pentru mine, adică a fost wow din două puncte de vedere. M-am întâlnit cu persoane care m-au primit cu brațele deschise, da, caut cămașa, ți-o aduc, am stabilit ziua, data, ora când să trec, mi-au împrumutat-o și așa mai departe. Și a fost și partea cealaltă a monedei în care persoanele au fost sceptice de la început. Ceea ce plămădești tu nu ți aduce o satisfacție sufletească, poți să câștigi miliarde. Nu este același lucru. Ce plămădim noi aici e mai mult decât acoase. Atelierele astea au fost mai mult de atât. Am simțit o atmosferă divină. Fiecare invitat a străpuns în noi o cunoaștere mai intensă asupra ceea ce credeam noi că este o ie. Am regăsit în cufărul Borleștiului atâtea izvoade, atâtea cămăși, atâtea istorisiri, atâtea povestiri și atâtea generații de oameni, încât am rămas surprinsă. Doar printr-o activitate de genul ăsta se pot găsi și se pot identifica valorile și comorile pe care le avem și pe care ar trebui să le transmitem generațiilor viitoare.